Sticle goale, cumpăr! Nu practică corect și plus că mai dă și cu jula ca să nu ziceți că italienii sunt corecți. Haideți să vă arăt ce mi-am comandat din România. Știți că vă spuneam în ceva vloguri în urmă că sunt anumite neplăceri când comanzi, mai ales din România, anumite chestii și în special de la privat. Și avem o problemă după 2 săptămâni. Bună dimineața, dragilor, și bine ați venit la un nou vlog. Noi suntem la curte, veniți de azi noapte, de pe la ora 12. Bună dimineața! Bună dimineața și ție! Ne-am trezit pe la 7 și ceva, am băut cafeluța, am mâncat un corn, am întins masa, umbrela, Alina s-a apucat să le șteargă, că vă dați seama, după 2 săptămâni e praful de pe lume pe ele. Ia uite! Mamă. A, bine, e afară, aici trec mașini, vă dați seama, e ceva normal, să nu ștergi o față de masă de 2 săptămâni, se strânge praf. Și avem o problemă după 2 săptămâni, din toate floricelele noastre, astea sunt care le-am adus noi acum, mi s-a uscat magnolie, nu știu de ce, dar i-au căzut aproape toate frunzele, au mai rămas câteva. Crengile văd că nu sunt atacate, e tot în regulă ca și crengi, dar cred că din cauza caniculei, din cauza căldurii, le-a afectat și s-a uscat. Pe deasupra, nu vreau să învinovățesc pe nimeni, dar am lăsat și noi cheia la o vecină să ne aude, stați că intru că nu e frumos să mă audă. Deci i-am lăsat cheia să ne aude și nouă când se poate, în lipsa noastră așa. Și noi nu cospionăm, dar având camerele vezi cum se desfășoară lucrurile și tot timpul a udat, în loc să dea la rădăcină, făcea așa cu furtunul și uda pe frunze direct. Și pe acerul acela, și pe magnolie, și pe toate florile. Ceea ce nu e normal după 36-37 de grade toată ziua, tu la ora 4 sau 5 după amiaza vii și începi și faci cu apa aia rece după furtun sau chiar apă opărită, că furtunul are undeva la 25 de metri, toată rola aia e strânsă acolo și stând în soare vă dați seama că apa aia are 60-70 de grade și până să golește toată apa aia după furtun să vină apă rece, vine apa aia opărită pe ele. Dar în fine, asta e. Ne mulțumim că ne mai udă și nouă o floare una alta, dar nu practică corect și plus că mai dă și cu jula ca să nu ziceți că italienii sunt corecți. Corect. Nu prea sunt, pentru că Da. la început cu cine se întâlnea spunea: vezi că au camere, vezi că... Și acum că dânsa știe că noi avem camerele puse și udă, bineînțeles că își udă și la ea, dar fără nicio... Da, fără nicio jenă. Problema este că, Doamne ferește, nu e lasă-o încolo de apă. Problema Măcar nu le udă. Problema e că udă mai mult la ea decât la noi. Da, la noi, ca și cu magnolia aia. În fine, am povestit, asta bine e. că începe și de frunzulițe, pentru că ea stropește așa. Da, de sus. și nu are... Când plouă, dar... Nu are nicio treabă. Tu când vii cu apa aia opărită, e Da, diferit de ele ploaie, că sunt ploaia nu vine încinse, din 40 de grade. încinse și apa aia vine rece Păi, și de-aia le face așa. am explicat eu chestia asta, dar asta e, n-avem ce să facem. Mai sunt și inconveniente. În altă ordine de idei este tot caniculă și nici nu știu de ce să mă apuc aici la curte, că sunt foarte multe de făcut, trebuie să tund iarba, să mai dăm o mână de vopsea la gard, să fac curățenii și aici, că crește bozile, dacă nu stai zi de zi să le pigul, cresc în neștire.
Dar ușor, ușor ne facem curaj și cu ceva trebuie să începem. Ferească Dumnezeu și Maica Domnului. Mamă, ce se albește când dă de soare. Ia uitați-vă cum sunt. Frânt, transpirat, fleașcă oră. A reușit să tundem și noi iarba, ia uitați-o și pe Alina. E aprinsă la față săraca. Am tuns iarba, am udat tot ce era, am curățat magnolia de frunzele uscate. Se vede că ramurile n-are nimic decât frunzele era. Acum vedem la primăvară ce se salvează din ea și ce nu. Izabela am pus-o la mungi. Bineînțeles că prima dată am curățat coprimurul ăsta, cotul ăsta, că era rămas de ciment, știți, de data trecută. Am luat acid și l-am curățat așa frumos, ia uitați și bine arată. Și Izabela de a doua mână deja a început. Mi-ajută și ea, bineînțeles. Gata, asta după care, ultima dată o să-i dăm cu ceară ca să lucească frumos așa și să nu intre apa în el, că protejează ceara aia de umiditate. Și bineînțeles că în continuare mai sunt o groază de multe alte lucruri de făcut și nu mai știm cu care să mai terminăm. Că de început am început, acum nu mai știm cu care să terminăm. Fetele trebuie să meargă și ele pe la magazin să facă ceva cumpărături. Vă place de mine ce țăran sunt cu pălării așa? Iuhu! Așa? Cum? Nu mai sunt de ea mare așa ca ei? Trafaleți? Uite, ăla de burete face același lucru. Ăsta la fel face. Deci pregătește și Alina un trafalet ca să terminăm cât mai repede, să terminăm din soarele ăla de acolo, că cât e ceasul? Coca-Cola rece. Unde și vrea că e 10 fără un sfert. Hai că stăm bine. Până la 10:30 suntem terminați așa, plus minus, cu iarba, cu gardul, cu toate astea. Să ne liniștim. Ce față ai? Da, ce față avem! Haideți să vă arăt ce mi-am comandat din România. Știți că vă spuneam în ceva vloguri în urmă că sunt anumite neplăceri când comanzi, mai ales din România, anumite chestii și în special de la privat, dar am trecut peste. Am aici, ia ghiciți, spune stop și ghiciți ce am aici. Dă-te mai spate, tată, un pic. Să vedem dacă pot să le iau cu Alina. Hai. Eu l-am urcat singur. Dă-i mai în față, dă-i, bagă mâna sub el. E greu? Jos, baby, sub el, că nu e greu. Bagă și mâna aia la altă. Așa. Pune-l aici. Dă-te mai în față. Ce crezi, mi s-a lipit microfon de butoi. Da. Ia uite. Ia uitați. Dă-l mai în față că Da, așa, că nu, aia la altă e... asta. Bine că și asta e dreaptă. Acum vedem care ne place mai mult asta. Aici a avut un scris ceva. Ori asta, ia să vedem pe partea cealaltă, e drept. Lasă-l către mine. Asta cred că e. Asta cred că e fața. Păi da, că e dată cu baiți, cu lac. Asta e. Uite. Asta e cam gâriată, sau? Nu e. Și cam... mai închis, acolo mi-a Da, deschis. vine un pic, are Mai un pic de strâng, nu? burtă, Aici. strâmb, un pic de burtă, da. Nu știu ce să facem, să-l... Nu mai avem noi un pic de bait să-i dăm pe partea cealaltă? Ba, facem asta, problema nu e asta. Asta o rezolvăm. Stai să vedem cum arată aici de jur împrejur. Ia, trage de aici. Ia uite, un cep, nu mi-a dat și mie un cep. Chiar? Trebuie să-i băgăm ceva aici să nu intre. Trebuie adusă farfecă de... Cine ce mi-a dat? Cep, așa se numește ăsta dopul, dar aici se numește cep. Ai înțeles? Așa. Și aici avem masa, blatul. Ia să vedem, pot să-l scot? Nu mai știu cum l-am băgat. Cum l-ai băgat? Păi aici l-am băgat, eu nu știu. Dar numai că nu s-a scos așa. N-a intrat așa greu. Asta? Da. Uite, vezi? E exact ce vă spuneam. Îți trimite un butoi, de exemplu, are o crăpătură aici, doaga. Nu se întâmplă nimic, că dai cu lac și se protejează. Dar dacă ești om și ceri niște bani, de ce nu ești până la capăt, știi? Că un butoi din ăsta nu costă chiar așa 5 lei, 3 lei. Rest, pe unde mai e? Trebuie să-i facem dintr-un dop. Ăsta e cam așa un pic oval aici. Hai să punem asta, să-l întoarcem invers, da. De exemplu, eu i-am cerut să mi lăcuiască. A dat o mână de baiți pe aici lac, în fine. I-am cerut cercurile astea să mi le facă aurii. Le-a făcut aurii, dar o vopsea de
Și Deci, s-a întâmplat, eu cred că nici n-a fost vopsea uscată și el la... da, s-a grăbit. Oricum eu nu l-am grăbit să mi-l trimită, știi, dar în fine, asta e seriozitatea asta și să-l punem ușor din România. Așa, o să-l punem cu asta în sus, e mai dreaptă asta, da. Să-l mai fac eu un pic aici să-l îndrept și să-i fac un cep. Când nu ești direct la fața locului să vezi, așa se întâmplă. Ia dăm foarfe ca stăm și asta să vedem cum vine. Și să vă spun într-un final, 10 milioane butoiul cu blatul. Și cu transportul încă 150 de lei adus acasă și ei nu sunt serioși. Dar asta să vedeți ce am pățit, că am comandat prima dată după alt site. Tot din România. Da, comanda tot vine, nu știu ce. Sună în România la fratele meu. Acolo trebuia să ajungă. Și trece 2-3 zile, 5 zile, le scriu pe WhatsApp. Da, da, vă sună colegii mei, vă contactează, o să vină săptămâna viitoare. A trecut 2-3 săptămâni, le scriu. După o lună de zile, aproape o lună de zile, 3 săptămâni, am spus, anulați comanda că sunteți neserioși. Da. Și aici, la fel. Eu l-am văzut, nici ăsta nu e perfect, drept. Ia mâna. Ia mâna un pic. Uite. E ondulat. Păi, da. se vede la ochi, uite. Deci, exact ce v-am spus eu. Își bate lumea joc de oameni și mai vor și bani. Foarte mulți bani vor. Și își bat joc de banii altora. Uite cum vine într-o parte. N-ai că e strâmbel. Uite aici. Uite-l. Uite-l știu. Ia uite. Nu, și dacă se rupe acum, ce să-i fac? Deci, pur și simplu, românii sunt cei mai neserioși oameni din lume. Aici, nefinistat. Vino aproape să vezi. Uite-te știu. Da, dacă ești dulgher de ăsta, dar nu trechit, trebuie să tâmplar dulgher, cum se numește, trebuie să finisezi totul, nu? Să ieși tu frumos așa. Uite, aici n-are tăietură. Cât de cât uniformă, nu zice nimeni, dar eu înțeleg, nu ești perfect, nu ești meseriaș, corect. Dar nu cere prețurile care... Ia, păi uite-te și tu. Da. E oval, ia uite. Ia uite. Uite-te și tu cum pleacă, în ce direcție pleacă. Deci, n-ai cu cine. Mai am un lucru de încercat. Dacă și ăsta e strâm și nici ăsta nu vine, le arunc pe toate și mă las de meserie, plec, dispar din lumea asta definitiv. Ia să vedem. Intră aici sau nu intră? Ți-am zis că nu e bine? Și ăsta trebuie tăiat din el și făcut din nou. Eu nu știu, dacă dai măsurile care trebuie, de ce nu poți să-l faci cum trebuie? Că nu sunt capabil. Uite-te și tu altul. Grătar de inox, îi dai dimensiunile care trebuie. Ăsta am dat 680 de lei pe el. Și dai dimensiunile și nu-ți intră, uite. Așa. Mai trebuie tăiat 1 centimetru din el, uite. Exact spațiul ăsta de aici, uite. Trebuie tăiat de aici o dată. De aici o dată și sudată lipit aici. Uite-te și tu. Pe urmă mai spun românii că de ce nu sunt băgați în seamă și de ce nu iau, că n-au calitate. În fine, asta e. A few moments later. Este sezonul cicadelor, ia auzi ce cântarea României am aici pe spate. Deci e ceva de nedescris cu căldura, e dezastru. Am reușit să tund și iarba într-un final și aici în spate. Ia uite cum e ars și să fiți atenți și voi că a ars tot. M-am mai calmat până la urmă cu ăsta. I-am făcut și un picior așa, un suport în cruce, ca să nu stea direct pe pământ. Asta e, până la urmă, știți cum e, nu mănânci ciorbă. E el un pic estetic, dacă te uiți așa, se vede că e avion. Asta e, n-am ce să-i fac. Așa rămâne, am pus tenda asta aici, e cam mic, am luat 4 metri pe 4 metri și n-am măsurat bine, adică n-am luat în calcul toată curtea, că era 5 metri pe 5 metri ca să fie ok, dar face umbră destul, ne mutăm după umbră, zic eu. Așa, Doamne, ce am obosit. Am tras tare să terminăm totul astăzi până la prânz, e aproape ora 1. Fetele s-au dus la magazin să facă ceva cumpărături și să terminăm până la ora asta, că am terminat tot, ca după amiază de seară să nu mai facem absolut nimic și nici mâine, că e duminică.
de la ora 2-3 după ce terminăm de mâncat să mergem și noi la mare până de seara la 7-8. Mâine la fel toată ziua din plin să stăm la mare, să simțim și noi că ne relaxăm, că așa cu 2 ore nu simți nimic. Ia uite ce gar luminos am acum. Frumos, îmi pare rău de magnolia aia că i-a căzut frunzele, dar n-am ce să-i fac. Și am dat și cu o ceară protectivă, dar cred că trebuie să-i mai dau o mână. Mamă, ce frige ăsta, ți se lipește mâna de el aici. Ca să nu stea apa pe el, să nu se umezească, să nu se păteze. O să-i mai dau o mână mâine dimineață, că asta o dau cu cârpă așa fugitiv. Mă bag la umbră și eu 5 minute până vin fetele, după aia mâncăm, strângem calabalul cu ce e pe aici și la mare cu noi. Cum a fost la magazin? Bine, uite ce am cumpărat. Aveam poftă rău. Cartofi la cuptor? Da. Da, eram cartofi. Și bine, noi mâncăm acum ceva așa de vară, roșii, castraveți, un pic de parizer și brânză. Eu brânză. Și cam atât, așa că... Dacă vrei, mai am și feriate acolo. Nu mai vreau, nu. Am dat drumul la tank, ăsta l-am cumpărat când mergeam cu cortul. E bijuterie, face aici o răcoare de n-ai treabă. Bine, pe altă parte te mai trage curentul, dar asta e. Înfulecăm repede câte un pic din ce am pus pe masă acolo din bucate și mergem la mare că e jale. În sfârșit am trecut la modul căruțaș. Ia uitați. Hai da, fiarele, cumpăr! Dacă tot avem căruți, domne. Sticle goale, cumpăr! Ce zici, tata? Mai știți TikTok-ul de anul trecut cu Adela? Da, normal. Dar nu mai știu ce ziceam acolo. Aragaze cumpăr! Mama, ce am incident, în direct am dărmat bicicleta oamenilor. Da, nici mult nu mai aveam. Era să zic ce au crescut palmieri ăștia la intrarea pe plaja liberă aici, dar de unde? Că sunt alții puși, că erau niște jumătate de metru așa avea. Și dacă ți-aduci aminte, erau câte 2, câte 3, știi, micuțe. Da. Bă, da, zic cât de repede să crească așa, mă, într-un an de zile. Deci am fost acum în apă de 9 ani de zile de când sunt eu în Italia, niciodată n-am văzut apa așa fierbinte, încât nu poți să stai în ea, adică nu-ți dă plăcerea aia să te răcorești, din contră, te încinge de dezastru. E prima dată când pățesc așa ceva. Și pe deasupra e și foarte murdară, dar în sensul că are ceva prin ea, nu știu să vă explic așa, un fel de muce, așa ca, nu știu. Asta cred că e din cauza la căldură. Chestia asta miroase și urât tare a pește, dar e extrem de caldă, vai de mine. Așa ceva, mai bine stai pe mal decât în apă. N-am pățit niciodată. Ferească Dumnezeu. Și drept dovadă că toți oamenii stau pe șezlonguri la umbră și în apă foarte puțin. Ia uitați. Nu știu ce se întâmplă cu temperaturile astea, dar anul ăsta prea exagerat, prea cald. Exagerat de cald. Deci am tras 2 ore de odihnă, n-am dormit, dar am stat pe șezlong aici și m-am odihnit, este aproape 7 fără 10. Și uitați ce mizerabil a venit apa și văd din ce în ce mai multe coici din astea lungi, stați să văd dacă apare vreuna să vă filmez. Moarte așa și multe picioare de crab morți, rupți în două. Am văzut, dar nu știu de ce, din cauza la căldură, uite scoici din astea. Unde sunt? Uite așa, din astea lungvețe. Multe moarte care vine către mal, așa, nu știu ce se întâmplă. Cred că din cauza căldurii e chestia asta. Mai stăm și noi 5 minuțele și strângem, mergem că până ajungem, până pregătim de mâncare, până... Da, avem timp, că e seara lungă. 3000 years later. Faci duș și practic degeaba. N-are niciun farmec, niciun sens. Cuiva din familia noastră este foame de moare. Adică nu mai are răbdare. Ia uitați aici. Păi spune la oameni cât ai mâncat tu la prânz și cât ai mâncat eu, nu? Gata, acum îți aprind grătărescu. Să dăm foc la forjă, să încingem cărbunii, că sunt pregătiți aici. Pac. Punem aici 2 bricheți din ăștia așa. Zac. Haide, mă! Foale, tată, ca la brutărie. Mai vă aduceți aminte cum făceau brutările înainte, focul cu cauciucuri, din ce mi-aduc eu aminte. Sau cel puțin așa era la noi în sat. Brutăria făcea pâinea cu cauciuc. Băga la cuptor. Vă place umbrarul nostru aici așa? Cu lanțul ăsta de
lumini așa frumos de beculețe. Ce faci, mă, tati? Gata, ți-a scăzut glicemia de foame unde n-ai mâncat. S-a împiedicat, era să cadă iar. Da. Am terminat și cu florile de pus în ghivece, de schimbat ghivecele. Mamă, câte lumini am acum, dacă mă uit așa de aici, fii atent, uite și tu. Da. Hai să aducem două, una în stânga, dreapta la grătar. Să vedem dacă dă randament, dacă fugeți țânțarii, dacă nu. Ia uite, s-a aprins și lampa, fiți atenți să moară. Ia uite ce lumină am acum aici, gata. Păi cât am suferit eu de stăteam pe întuneric pe aici, de nu vedeam nimic, de îmi scoteam ochii cu telefonul pe la grătar. Astăzi e zi de pește. Izabela pregătește aici niște gamberi pe frigărui, așa să-i perperim un pic, dar doar puțin, așa, nu prea mult. După aia avem barbun pus aici la sărat, un pic de condimente și bineînțeles că nu puteam să nu arunc și câțiva mici, că nu se poate altfel. Pește, dar fără mic parcă viața e pustie. Nu, parcă viața e pustie, știi? Viața e pustiu, vorba aia românească. Merge, tat? Da. Ia mă să te văd, cât ești de expertă tu? Acum hai că am dat-o în mărgini pe ăla cu ăla. Ai vrut să te dai bravă că te filmam și nu te grăbi, ușor. Așa, du-l mai în vârf, du-i în vârf ca să rămână mai în vârf, mai. Așa, așa mă, tati. Bravo, pune unul lângă altul, mai fă încă una, pune un pic de sare pe ei și la Grătărescu, să mâncăcescu, că nu mai... Foame, să știi. Da, păi cât e ceasul? Zi-mi și mie repede, cât e ceasul? 9:38. Până facem, mâncăm la 10:30. Așa e, nu? Așa, da. Nu contează, oricum ar fi. Eu normal am vrut să fac pe cel nou de inox cu tablă, pe plita aia am vrut să fac, dar dacă nu se potrivește, nu se nimerește, o să facem data viitoare. Acum facem pe ăsta de pește. Era bun și să iasă pe plita aia așa, știi, pe tabla aia de inox. Mult mai bun, bă. Ieșea bine și acolo, știi, și gambele aia la fel, vreau să-i fac tot acolo. Așa, și încep și pune și invers acum. Asta e, o să-l rectific să vedem. Oricând îmi iau eu aparat de sudură, ori dacă nu îl duc la un băiat undeva. Ce ai făcut? Te-ai atins de ăla? Atins de ăla cu țânțare ăștia, că nu-i mai Dar nu vine la tine, doar bănână, nu te mușcă. Eu când aud bzzz. Gata, am băgat barbunul, să vedem cum iese așa direct la jar. Dar cred că o să iasă bun, că n-are de ce să nu iasă bun. Hai să mai ne ascundem un pic de țânțari. Florile cred că sunt pentru băia minori de la școala de corecție, adică pentru țânțari minori, că pentru ăștia mari n-are niciun efect, n-are nicio treabă, nimic. N-ai, bă, băiatule, poți să dai tu și cu flori, și cu spray, și cu orice ai da. Uitați-vă și voi ce e aici. Bă, nu fuge de fum, bă, sunt imun la fum, bă, uitați-vă, mă, nu știu dacă se prinde pe cameră, mă, mâncava și gura voastră. Așa ceva nu există, frate, deci n-ai cu ce să dai ca să scapi de ei, pur și simplu suntem în mijlocul lor și gata, ne mănâncă de vii. Doar că mi-am dat cu spray pe mine și să zicem că nu se atinge, dar în rest mă bănăne, m-am mușcat de cap, de peste tot, e jale. Mai am 5 minuțele și am terminat. Deci face Izabela o față de la gamberi ăștia la grătar. Îți plac, tat? Serios? Dar să știți că e ultimul grătar pe vara asta. Adică pe vara asta, pe canicula asta. Mai facem spre sfârșitul lui august, când se mai liniștește, nu, e sub orice critică, și cald, și țânțari, și n-ai. Am încercat eu să-i potolesc cu orice, e jale. Dacă stai cu spray pe tine, dar oricum îți intră în ochi, în gură, în cap, deci cumva sunt pe tine mereu, n-ai ce să le faci. Până la urmă, peștoi, barbun, deci am gustat în el, e o bunătate, e dulce așa. Acum să vedem cum sunt gamberii, că Izabela zice că sunt foarte bune, acum eu n-am gustat. Ferească Dumnezeu, deci nici am mâncat așa buni. Bun rău. A? Bun. Dar ce gust are, fii atent. Un pic am sărat, că am picat un pic mai mult sare. Dar așa în rest, mama mia, ferească, deci așa-i facem dacă încolo. Deci centigaie, trași în unt sau... Deci pe grătar, încercați ce vă spun eu așa pe frigăruie, pe grătar cu sare, un pic de paprika. Și un pic de
Și un pic de piper cu un pic de... Ce mai era? Un pic de... Pepe rosa. Curry, dacă vrei să pui piper roșu, paprika, dar puține, nu exagerat. Mamă, deci dacă nu-i mănânci de pericol. Bine, și ei cred că sunt buni ca creveți. Da, sunt și gustoși ca și rasă, ca să le zic așa. Ferească Dumnezeu. Așa Bun. peștele bun. Și barbună, da. Pentru cine este... Mă scuzați. Pentru cine este în Italia și aude la noi sau la altcineva de barbun, dacă vreți barbun în Italia, mergeți la pescărie sau la magazin, dar în general la pescărie și cereți trilie di fango. Ăsta este barbunul din România, așa se numește aici în Italia, trilie di fango. Este un pește care stă undeva pe fundul mării unde e nămol, ceva de genul, din ce știu eu. Dar se numește trilie di fango și e o bunătate, e un pește dulce, bun, foarte bun, gustos. Se aseamănă cu sardina, dar e mai bun decât sardina. Ție nu prea îți place așa tare? Doar pentru că are oase. Are oase, Da, mai are câteva oșoare așa, dar făcut pe grătar, dispare. Nu vă mai fac poftă și oricum am mai primit reclamații că se aude când mâncăm, asta e. Ai, poftă mare, fetele mele. Și scuzați zgomotul, e ventilatorul, n-avem ce să facem, asta e. The next day. Bună dimineața din nou, noi suntem deja la plajă, am trezit dimineața, am băut cafeluța, după o noapte extrem de călduroasă, fetele s-au pus deja la relax. Bună! Și astăzi prevăd că e o zi periculoasă rău de tot. Da. Când am ajuns la 8:30, mașina ne-a arătat deja 30 de grade. Problema e că nu adie vântul deloc. Nici nu se mișcă umbrela, uitați-vă și voi, e totul liniștit. Și apa continuă din nou să fie murdară, dar cred că se datorează doar căldurii, că altfel nu-mi explic. Nu știu dacă se prinde pe cameră, se vede deja are fel și fel de chestii prin ea, nu știu ce naiba e. Dar oricum, weekendul ăsta am prins apa murdară. Ia, încoace se vede mai bine. Ia uitați ce e pe mare. Ce-or fi alea, nici nu știu, că ți-e și frică să intri în apă, uitați. De oameni e plin. Astăzi am hotărât să nu ne mai întoarcem la prânz acasă, că până ne ducem, până ne întoarcem, până mâncăm, până așa, pierdem 2 ore din relaxare, așa că o să prânzăm aici pe plajă, nu? Da. Nu mai ne ridicăm să mergem la nu știu terasă. O trimit pe Izabela să ia un toast sau o minestra de undeva de aici și... Dacă vă e cald, mai târziu o punem și pe a doua umbrelă, că Păi da. nu puteți să... Deja transpirați, sunteți fleșcă, ia uite. Deci are apa o culoare, zici că e ruginită, nu știu ce naiba se întâmplă. Chiar nu pot să-mi explic, ia uitați-vă și voi, zici că suntem într-un lac, așa nu zici că suntem la mare. Și Marea Adriatic, urât. Și din nou plin de... Stați că mă duc mai încolo să vă arăt. Din nou plin de scoici din astea lungi, uite din astea așa. Moarte. Uite cum e și asta. Cred că nu rezistă de la căldura asta, nu știu ce se întâmplă. Uite, asta așa, tipul ăsta de scoici. Multe rău. Și trăiesc așa prin nisip pe aici și când calci cu piciorul pe el așa, se mișcă, că-s mișcătoare. Și ai impresia că dai de ceva șarpe, ceva de te gâdile, că uite, sunt prin nisip aici, uite. Și când pui piciorul pe ea se mișcă și te sperii. Uite și asta, uite cum se mișcă, ia uite. Ia uite. Da. Urât weekend am prins, foarte urât. Ia uite. Urât. Da, asta e, măcar stăm la soare, ne relaxăm. Și cam atât. Dacă aseară m-am luptat eu cu țânțarii să le fac de mâncare fetelor, astăzi s-au sacrificat ele să meargă prin soare să aducă de mâncare. Dar treceți și voi pe partea asta. Da, Ai pregătit umbră? Da, am așezat aici patul. E cald în soare? Dar dați-vă jos alea după voi până... Eu cum ori de cald? Da? Aici la umbră cât de cât stai bine. Dar să știi să te uiți, Izabela, că parcă s-a mai limpezit apa, s-a mai curățat. Parcă nu mai e ca și dimineața. Da.
cât de cât e mai curată față de dimineață. Tu ce-ai făcut? Hai să vedem ce mi-ați luat să mănânc. Ce-am făcut? Uite, am așezat șezlongurile, am pus unul stânga-dreapta la umbră aici frumos. Păi da, ați luat și apă rece? Wow! Yes! Que bello! E bună, e fierbinte, dar e bună. Ca întotdeauna blatul, subțire și crocant, așa cum îmi place mie, ca la cocoace, așa, știi? Numai că Izabela și-a luat țeapă. Ori A greșit. ți-a încurcat-o, ți-a dat-o pe altcineva, ori a înțeles-o. Eu am văzut, gen, pe foaie, am văzut că a scris salsicea. Înseamnă că... A greșit, după aia le-am curcat. Da, ți-a dat-o... Le-a luat. Exact, da. Cine știe. Bău, hai poftă mare. Mulțumim la fel. One eternity later. Ca de obicei am venit de la mare și normal că nu aveam stare să ne Deci odihnim. noi să ne odihnim un pic, ne-am făcut baie. Am făcut câte un duș. Am făcut un pic pe sus, eu mi-am schimbat lenjeria. Am mai strâns și aveam de strâns haine care trebuia să le iau acasă să le spăl. Și după aia am trecut La scandal. Am spălat prima dată, să mai vede că încă nu s-a uscat chiar de tot. Am spălat gardul ăsta că era plin de... Aveam mucegai pe el ce s-a mai scurs așa de pe la palmieria de pe acolo. Și acum îi dăm o mână așa de gri din asta ca să fie mult mai luminos și mai frumos, că prea să vedea întunecat așa, nu? Prea urât era. Mai dăm și noi un pic de culoare, un pic de lumină la curtea asta, măcar așa, treptat, cât un pic, cât un pic. Acum, pe fetele cam pedepsesc eu, că e duminica după amiază. Eu am făcut, dar nu știu dacă o să mai fac, tati. Nu mai faci, tati, stai liniștită și tu, baby, dă-i vopsea mai abundent ca să intre, că uite, pe aici nu se vede carne. Ai înțeles? Nu te zgârci că... Eu nu mai fac, gata. Nu mai, tati, că te mănâncă și țânțare și... Tu te stai acolo în față, că e mai bine, stai mai lejer și e și obosită aici băbuța are mea, da? multe găuri, uite. Așa, hai, lasă că rămân eu cu mame aici. Să o pun la munci, că nu slăbesc deloc. Hai, Ciuciu, bagă, Ciuciu, gogoși. Hai, lasă filmatul și bagă. 21:33 și a dat Dumnezeu să terminăm și noi și gardul. Nu știu dacă se înțelege mare diferența acum că este noapte, dar cât de cât se vede. Aici e partea nevopsită cum era și la noi și de aici am vopsit, am dat și după grătar acolo și ce credeți? Țânțarii se ascund în tufele astea lui vecina, că am dat cu spray cu raid din ăsta și au dispărut toți. Am putut să supraviețuim cu raid. Am dat în toate bozile alea și n-am mai ieșit decât așa 1-2, foarte puțini. Asta înseamnă că eu, ca să scap de bozile astea, că e asigur un și le va tăia, o să trebuiască să fac un gard mai înalt, undeva la 2 metri și jumătate, ca să nu mai treacă în partea asta. Că dacă am dat în bozile ei aici în dreapta, de la vecini din partea din stânga n-au venit niciunul. Deci acolo e problema. Da, e mai luminos, să vede mai aspectos așa, altceva, nu? Față de cum era, eu zic că e bine. Mamă, după ce căldure am tras azi și după ce muncă am băgat cu gardul ăsta, Ne-am făcut baie din nou. știți cum intră berea? Ferească Dumnezeu. Este al doilea duș de la ora 5 încoace după amiază care îl facem. Și acum în încheierea vlogului vreau să vă arăt că m-am bronzat, nu știu dacă vi s-a întâmplat, prin umbrelă. Păi, Dacă vedeți cum e, dacă n-am e prima dată când mă bronzez prin umbrelă. Vedeți că sunt roșu, da? Se observă pe cameră, cred. Se vede. Dar n-am stat la soare deloc. Am avut două umbrele și prin umbrelă m-am bronzat. Hai să vă arăt de ce. Ca aici unde am stat cu spatele pe șezlong, se vede? Da, Se vede, da? E, uite, așa. mai mult pe partea asta. Mai Nu mult sunt aici. bronzat. Deci nu m-a bătut soarele deloc, nici din spate, nici din Și față. n-a până intră de câte 2 ori, dar nu știu dacă a stat mai mult de un 2 sfert de minute. oră. Dar ce un Nici sfert un de oră? sfert de 2 oră. minute m-am umezit că era apa murdară și nu voiam să stau și era plin de scoici din alea care te înțepa la picioare și te înglodea și repede sub umbrelă. Și uitați-vă că arăt caracol. Nu, dar mai întoarce-te un pic. Ați mai pățit așa ceva? Ia uite lateral cum se vede. Ferească Dumnezeu! Asta e. N-am plecat în seara asta că știți că duminica seara e balamuc, pleacă lumea de către mare, către casă și facem câte 4-5 ore pe drum. Plecăm mâine dimineața la 4:30, e și răcoare, ajungem și repede, Da, fără nu e nici nervi, aglomerat. fără stres, așa că punem stop vlogului și ne vedem în următorul vlog. Vă mulțumim că sunteți alături de noi și până data viitoare vă țuc de nu vă vedeți. Ciao! Pa!